seara! Bună, dar tu cine ești? Sunt moarte, am venit să te iau. Bă, femeie, ești nebună, la ora asta vii să mă iei, mă. Tu nu vezi că acum fac somnul de frumusețe, stau și eu liniștit în pat, citesc o carte, ce dracu vii la ora asta? Să vină mâine, mă. Pregătește-te, Vasile, Pentru ce, draga mea? pentru marea trecere. Tu ai nebunit, mă, dar ce vrei, mă, să faci acum, mă? Ești nebună la cap, mă? Vrei să mă duci acum fără să-mi dau? Cum adică, mă iei așa, fără să știu nimic? Stai, mă, Vasile, nu avem timp, grăbește-te. Stai, mă, să dau și telefon. Ce telefoane, Vasile? Stai un pic. Alo, doctore, Traiane, bă, știi medicamentele alea care mi le-ai scris? Să ți le bagi în cur, mă, nu-mi bune nimic, mă. Mă vine moartea după mine. Da, mă, lasă-mă în pace. Grăbește-te, grăbește-te. Pentru ce, draga mea? Dar stai un pic, mă, stai, mă, că nu-i fi așa agitată. Vasile, moartea nu Dar cunoaște stai, mă, program, lasă-mă, vină mă încoace, mă, că te cunosc pe tine undeva, mă. Bă, tu nu ai fost cândva în preajma mea mereu, mă. Am fost de multe ori, Vasile. Și lasă dracului de coasă, mă, ce dracu coasă asta? Stai, mă, vină mă încoace, mă, stai așa. Stai să mă odihnesc oasele obosite. Bă, dar stai, te cunosc, mă, te-am văzut de multe ori lângă mine, mă, erai aproape de mine, Am fost în mă. preajma ta Da, de mă, multe ori, erai mă. aproape de mine, mă, te vedeam, te simțeam, mă, erai ceva care o simțeam eu lângă mine. Vino mă încoace, hai, stai, vino aici. Stai să mă dai și telefon. Stai să sun pe Boni să-i spun că... Alo, Boni. Fii atent, o veni moarte după mine, eu te sun de pe lumea alaltă, lasă-mă acum, nu mai am timp, mă, e gata, mă ia acum asta, să nervează, e nervoasă. Grăbește-te, Vasile. Vino mă încoace, stai, ia lasă coasa asta, de la o arcă, dracului e coasă, vino mă încoace, stai așa, vino, trece aici, trece aici lângă mine, mă, hai așa. Bă, tu ești o femeie frumoasă, să mor eu dacă n-am văzut așa, bă, să mor eu, am avut femei frumoase în viața mea, așa ca tine am văzut în viața mea. Bă, ce te grăbești așa, mă, stai că avem timp. Vasile, moartea nu Da, mă, lasă-mă că avem timp, mă, lasă-mă, că trage curentul, mă. Poftim? Ce ai zis? Bă, stai un pic așa, stai să știi SMS-urile din telefon, mă, că ăștia dacă aude Boni ce am avut eu, aoleu, mâncați așa. Vasile, mă odihnesc oasele obosite. Stai așa lângă mine, stai să te învălesc că te trage curentul, că pe lumea alaltă te trage nouă. Stai, mă, liniștit, stai așa, mă, lângă mine. Bă, dar să mor eu, tu pare o persoană cunoscută, mă, te cunosc de undeva. Mă, tu ai fost tot timpul lângă mine, mă, dar să mor eu dacă nu-mi place de tine, mă. Bă, să mor, mă, nebunit, mă, atât de femeie am avut. Vasile, să-mi dai șortul înapoi după aia. Bă, să mor eu dacă n-am, tu ești femeia vieții mele. Să mor eu dacă nu te mor eu dacă La cele de la Vișna să mai vii pe la mine, că nu-i nevastă mea acasă, că ești o tipă super tare și ok. Deci aștept moartea în orice moment, draga mea. Te sărut, draga. Bravo, Dio, bravo, impresionant! Va trebui să-i șoptești scenariul. Lasă-mă, Sunteți